Prietenul meu, cangurul. Kevin a plecat de la școală, a trecut pe acasă, a lăsat ghiozdanul și a alergat să-și vadă noul prieten. Abia când a ajuns în acel loc, el s-a oprit din alergat. A strigat: "Luke, Luke!" Prietenul său a venit la el. "Mi-a fost dor de tine, Luke. Am așteptat cu nerăbdare să vin la tine să te văd." Prietenul se uita la el. "Da, știu. Nu trebuia să alerg și să fiu nerăbdător. Știam că te găsesc aici și, vezi tu, mai am nevoie să exersez la această emoție. Nu prea m-am putut concentra la școală. M-am gândit la tine. Tu ești prietenul meu cel mai bun și îmi ești tare drag, Luke." Prietenul său l-a privit și Kevin a spus: "Hai să alergăm." Au început împreună să alerge, punându-și energia din corp în mișcare. Așa le plăcea lor. Era o echipă imbatabilă, un copil și un cangur. Apoi s-a așezat lângă el și a spus: "Știi, Luke, părinții mei au spus că vor să fim împreună într-un weekend. Vrei să vii? Ce zici? Ți-ar plăcea să fii împreună cu noi într-un weekend?" Cangurul îl privea. "Înțeleg că ți-ar plăcea," a spus Kevin. "Bine, atunci rămâne așa, că vom face un weekend împreună cu părinții mei." Seara, Kevin a ajuns acasă. După ce a petrecut timp cu prietenul său Luke, la cină el a spus: "Mă bucur că ați avut ideea să petrecem un weekend cu prietenul meu, cangurul." "Da, și noi ne bucurăm. Am văzut că îi oferi mult timp, uneori mai mult lui decât nouă. Așa că, pentru echilibrarea balanței aceasta a petrecerii timpului atât cu noi cât și cu Luke, vom face astfel. Vom petrece weekendul în familia noastră de 4. "Oh, mama," a spus Kevin, "mă bucur că ai spus asta. Chiar este un membru al familiei. E ca un frate pe care nu l-am avut, iar acum am un frate într-un corp de cangur." Au râs cu toții. În primul weekend, Kevin s-a dus și a spus lui Luke: "Am venit să te iau la noi acasă. Avem un spațiu mare. La noi e ca într-un parc. Ai unde să alergi, Luke. Ce zici?" Atunci Luke a pornit cu picioarele lui. "Ce faci, Luke? Te duci la mine acasă?" "Stai să merg și eu. Altfel părinții pot să creadă că m-am transformat în cangur și că tu ești Kevin și am stabilit că vom face weekendul în familia noastră de 4. Kevin s-a străduit să țină pasul cu Luke și au ajuns acasă. "Mama, tata, Luke a venit la noi." Părinții săi l-au întâmpinat bucuros. S-au bucurat împreună de venirea lui Luke. "Bine ai venit la noi acasă, Luke," au spus ei. "Acum ești membru al familiei noastre." Cangurul a privit-o pe mama lui Kevin. "Mulțumesc, mama, că îl consideri membru al familiei noastre," a spus Kevin. Au petrecut timp împreună, s-au jucat împreună, iar seara Kevin și-a întrebat părinții: "Oare unde va dormi Luke?" "Chiar așa, unde va dormi?" "Să-l întrebăm pe el," a spus tatălui Kevin. "Hei, Luke, unde vrei să dormi?" Kevin s-a uitat cum acesta s-a dus într-un loc și s-a așezat acolo. Cei 3 l-au urmărit pe Luke. Văzându-l cum se așează, au înțeles că și-a ales locul său de somn. "Bine, Luke, atunci vei dormi aici. Dacă ți-ai ales aici, este bine așa. Este locul tău." "Noapte bună, Luke," au spus toți 3. "Ne vedem mâine dimineață." A doua zi, imediat cum s-a trezit, Kevin s-a uitat pe fereastră, observând cum soarele reflecta în fereastra sa. L-a căutat cu privirea pe Luke, dar nu l-a văzut oricum. Locul în care a ales să doarmă nu se vedea de la fereastra lui, așa că s-a îmbrăcat cu pantalonii săi scurți și cu un tricou și, ieșind din casă, s-a dus la locul său, unde îl lăsase pe Luke să doarmă și l-a găsit acolo. "Luke, ai dormit bine? Astăzi vom continua weekendul." La un moment dat, au ales să meargă la o plimbare
cu mașina, iar Luke a mers alături de ei. Deja se simțea din familia aceasta, intuia ritmul lor, fiind alături de ei, astfel încât se integrase în această familie. La sfârșitul acestor zile, Kevin a spus: "Am o dilemă." "Ce dilemă ai, Kevin?" a întrebat mama. "Unde va dori Luke să locuiască de acum încolo?" "Întreabă-l pe el." "Așa voi face." A plecat spre Luke, luându-l la o plimbare în locul său, unde obișnuia să stea, punându-i această întrebare și completând: "Uite, Luke, aici este locul în care trăiești tu. Dacă vrei să vii cu mine, eu mă bucur. Cum îți place ție?" L-am îngăiat puțin și s-a dat în spate pentru a observa ce ar vrea să facă Luke. Și Luke a ales să rămână acolo. "E ok să rămâi aici, Luke. Ne vedem mâine, când vin de la școală. Pentru libertatea ta, e mai bine să rămâi aici. Și mie îmi place să am libertatea mea. Și ție la fel." Prietenia lor a continuat într-un mod firesc. Fiecare a rămas să trăiască pentru scopul pentru care a venit în această viață. Luca a continuat să trăiască în locul și cu scopul pe care îl avea pe pământ, iar Kevin cu scopul său. Iar în acest mod, cei doi prieteni erau fericiți pentru că și-au acordat libertate și dreptul de a alege și de a fi fericiți.